Prea iubiților, deci, zice Ioan Scăraru, cel ce a biruit trupul, a biruit firea, iar cel ce a biruit negreșit s-a înălțat mai presus de fire. A biruit trupul, dar trupul e templu al Duhului Sfânt după Scriptură, nu? E biserica a Dumnezeului celui viu, iar tot Sfântul Ioan Scăraru îl numește deodată și prieten și dușman. Și cum să-l birui sau să-l strug pe cel cu care eu sunt chemat să fiu împreună la înviere. Și atunci primească dragostea dumneavoastră a tuturor să tâlcuim în această seară împreună ceva din taina ființei noastre umane. Am zice mai întâi un fel de schiță antropologică, adică așa cum e constituit omul, făptura umană. Noi știm că omul este numit o ființă spirituală. În înțelesul adânc, vedeți, cum spune Sfânta Scriptură, că e templu al Dumnezeului celui viu, templu al Duhului Sfânt, biserică a Dumnezeului celui viu. Ceea ce îl caracterizează pe om, deosebit de toate celelalte făpturi, este tocmai credința, legătura lui cu Dumnezeu. Îmi îngădui să citez aici cuvântul unui mare psihiatru din ziua de astăzi, un psihiatru vienez, Victor Frankl, și el spune, vedeți, un om de știință, religia de care s-a ocupat el ca psihiatru, pentru că a întâlnit-o la toți pacienții lui, el are 92 de ani și trăiește, născut 905. Acum un an și ceva, când am fost la Viena și am vrut să vorbesc cu dânsul, mi se spunea că e alpinist. Și atunci era pe munți. El spune că religia apare ca fenomenul omenesc, expresia celor mai omenești dintre toate fenomenele omenești. Să spun aceasta, un om de știință, un psihiatru, este foarte important. Că noi știm, oamenii de cultură din ziua de astăzi, parcă uneori vor să facă din religie o anexă a culturii. Ori acest om de știință și acreditat tocmai în domeniul acesta, este fenomenul sau expresia celor mai omenești dintre toate fenomenele omenești. Și anume care acea expresie a dorinței de a găsi un sens, și el definește religia definită, deci, împlinirea dorinței de a găsi sensul ultim al existenței. Îngăt slavă Domnului că iată, la acest secol care împlinește mileniul al doilea, după secole de oarecum înlăturare a credinței și a religiei din viața umană, un om de știință dă asemenea mărturie. Și atunci, iubiților, repet, o mică schiță întâi a omului, schiță antropologică o numim noi, a ființei umane. Noi știm cum definește Sfânta Scriptură pe om. Și aceasta e definiția deplină, că e definiție descoperită de Dumnezeu, revelată. Definiția de după Scriptura omului este de a fi zidit după chipul lui Dumnezeu și în perspectiva, în vederea unei infinite asemănări cu Dumnezeu. Se acordă cu definiția dată de acest psihiatru, religia e în revelarea, căutarea și revelarea sensului ultim al existenței, care este Dumnezeu. Gândiți-vă, toți care am trecut prin școli, școala medie, școală superioară, universitară, în știință în general, în biologie, se distinge omul de celelalte făpturi doar prin aceea,
prin gândire și limbaj. Dar Sfânta Scriptură, revelația, ne-l pune pe om în relația cu Dumnezeu. Și atunci, în această relație cu Dumnezeu, tot după Scriptură, definindu-l pe om, găsim în el 3 trepte în om. Treapta cea mai înaltă, comunicarea cu Dumnezeu, religia. A doua treaptă, aceea prin care omul se află față în față cu lumea a științei, a filozofiei, a artei, pentru că a primit de la Dumnezeu omul poruncă să pună nume tuturor făpturilor. Și totodată Dumnezeu l-a creat pe om din țărâna pământului. Deci e și în solidaritate cu toate făpturile. Și altfel apare omul în lume, față în față cu lumea și mai presus de lume. Mai presus de lume este religia. Față în față cu lumea, știința, arta, filozofia. În lume, prin cele două și ale lui. Nevoi, dacă vreți, tot biologice. Și anume, conservarea insului și a speciei prin hrana și continuarea neamului omenesc. Aceste 3 trepte, ca o schiță, îl alcătuiesc, îl definesc pe om. Dar îl definesc integral, însă, în dimensiunea lui esențială, așa cum spunea și acest psihiatru, actul care îl distinge pe om de toate făpturile și este esențial de ființă spirituală. Adică de a fi creat după chipul lui Dumnezeu și Duh este Dumnezeu. Deci, această definire și înțelegere a omului de mare însemnătate pentru un om din ziua de azi în raport mai ales cu oamenii de cultură, cu societatea, cum s-a zice, relația credinciosului cu societatea. Deci, de a fi, repet, de a se defini ca ființă spirituală și în ce constă mai ales calitatea lui de ființă spirituală, în zidirea lui mai ales prin acel moment din Sfânta Scriptură exprimat la Cartea Facerii, capitolul 2, versetul 7. Luând Dumnezeu țărână din pământ, l-a făcut pe om. Din țărâna pământului, deci compusul biologic al omului. Și a suflat în el suflare de viață, s-a făcut Adam cu suflet viu. Cu suflet viu, din suflare dumnezeiască. Aș vrea aici o clipă să gândim, să cugetăm mai adânc și anume, cum spune Mântuitorul, Tatăl meu până acum lucrează și eu lucrez. Cum a lucrat Dumnezeu pentru celelalte făpturi, cum a lucrat Dumnezeu pentru om? Pentru celelalte făpturi a zis Dumnezeu să fie. Pentru om a spus să facem om după chipul și asemănarea noastră. Și a zidit din țărâna pământului, a luat țărână și l-a făcut pe om. Și al doilea act, aici o clipă, a suflat suflare de viață, a suflat din el. Vedeți, trupește, suntem zidiți, asemenea celorlalte făpturi solidari cu ele. Dar spiritual, Dumnezeu săvârșește un act, nu simplu creator, adică din nimic, ci însuflă în noi, cum va spune Sfântul Grigore Palama, din slava firii lui dumnezeiești. Dă omului ceva din eternitatea lui. Acesta e faptul capital al omului. De aceea va spune înțeleptul biblic, ai pus în noi și gândul veșniciei. Setea omului de infinit, de veșnicie, e înscrisă aici, în taina aceasta a suflării dumnezeiești în om, iubiților, pe care Sfântul Grigore Palama așa o tălmăcește. Și a zidit, a creat din nou sufletul omenesc, fiecare suflet omenesc e o noutate, e o unicitate și a vărsat în el harul dumnezeiesc. Harul dumnezeiesc care, cum va spune Calist, patriarhul, se face suflet al sufletului nostru. Sau Petru Damaschin ne-a dăruit nouă Duhul Sfânt în sufletul nostru. Aceasta este distinția unică a omului prin care omul este cu adevărat ființă spirituală. Avem ceva din slava, nu din firea dumnezeiască, nu din esență. Aceasta ar fi o greșeală.
ci din harul dumnezeiesc și îndumnezeitor. Prin aceasta, repet, omul este ființă spirituală și numai așa se poate omul numi ca ființă spirituală. Și iubiților, așa cum ne învață sfânta noastră credință, descoperirea dumnezeiască, Scriptura și Sfinții Părinți, în ziua de astăzi e o mare bucurie pentru noi că oamenii de știință adevărați, despre care un Einstein spunea că în veacul nostru devotat materialismului, cum a fost până acum ales, oamenii de știință serioși sunt singuri oameni profund religioși. Ori o seamănă acești oameni de știință serioși, alături de Einstein, vă pomeneam poate și dumneavoastră, nu știu dacă și aici, dar în altă parte am pomenit, dar cred că și aici, un mare savant, tot un medic, John Eccles, spune că sufletul omului, în unicitatea lui, că fiecare este un unic, deosebit radical de oricare alții. Sufletul omului în unicitatea lui și în autoconștiința lui nu e produsul științei, nu e produsul evoluției, este o operă dumnezeiască. El spune aceasta pe totdeauna s-a demonstrat că în om e o suflare dumnezeiască, spune acest savant. Și atunci omul prin aceasta se deosebește de toate făpturile, că el are autoconștiință, conștiință de sine, că e un unic fiecare suflet omenesc și noi mai adăugăm la aceasta și capacitate unitivă, unificatoare a sufletului omenesc. Iertați dacă am să vă dau un exemplu din viața noastră. Se săvârșise din viață o tânără, 28 că de 29 de ani, s-a spus la spital că a avut o tumoare, beata fată. Și întrucât s-a săvârșit din viață într-o sâmbătă, era 17 decembrie 94, n-a înmormântat-o decât de marți, că se zice că lunea nu se mormântează. Nu-i opri la canoane, dar își au liber și preoții și cioclii, probabil să aibă și o zi pe săptămână. Dar canoane nu opresc. Da. Și atunci, tocmai marți, a trebuit să... Am observat această tânără de sâmbătă până marți, pentru că în fiecare zi mergeam să citesc Sfintele Evangheliei, stâlpii. Și observam, în prima zi arăta ca și cum ar fi fost vie. A doua zi s-a veștejit puțin, a treia zi s-a ofilit, a patra zi simțeam cum intervine acest proces al descompunerii. Și deodată m-am întrebat, ce-i ținea unitatea? Unitatea ființei ei și unitatea ființei noastre. Nici vorbă, am întrebat pe o psihiatră, ce ținea unitatea? Și am spus eu ca preot, sufletul. Imediat ce era mai fost unul care să țină unitatea, îndată, chiar oricât de ruinat ai fi. Dacă trăiești, încă trăiești, sufletul e cel care ține trupul în unitate. Imediat ce s-a separat, apare dizoluția. A spus psihiatra, ce nu m-am gândit la asta? Ei, trebuia să mă gândiți, măcar și noastră psihiatri, cum ne gândim noi preoții. Deci, sufletul omenesc, care se descopere ca operă divină, creată, adică vasul e creat și se revarsă în el harul dumnezeiesc. Asta ne deosebește de Platon sau de filosofi care ar vedea în suflet de esență divină. Vasul e creat, dar se varsă harul. Se pregătește vasul și se toarnă mirul, cum spun Sfinții Părinți. Și atunci, sufletul omenesc e deodată unic, al fiecăruia trebuie să se știe. Nu se repetă. Și acesta e faptul operii dumnezeiești. El are autoconștiință de sine și conștiință unificatoare. Nu vezi? Sufletul acesta, deodată te simți că ești și în lume, dar și lumea e în tine. Că o cuprins lumea în rațiunile ei, în rosturile ei, în gândirea așa cum a plăsmuit-o Dumnezeu și a făcut-o să ni se arate tuturor. Și atunci aceasta înseamnă că omul e ființă spirituală, iubiților. Că e Duhul, Duh este Dumnezeu și Duh este și omul. Și omul. Și așa cum trupește, în clipa și suntem aici, toți. Dar cu sufletul, îndată ne putem răspândi. Dacă noi gândim toți la ceea ce grăim aici, suntem o inimă și un suflet.
Dar unul poate în clipa asta se gândește că a lăsat acasă cumva deschis robinetul la gaze sau la apă sau la așteaptă cineva sau întârzie prea mult și așa mai departe. Deci deodată ești cu trupul aici, dar cu gândul și aici și în altă parte. Și deodată cu sufletul cuprins și în timp și în spațiu, dincolo de marginile lumii. Aceasta e taina de a fi zidit după chipul lui Dumnezeu care îmbrăcișează lumea în realitate. Și, iubiților, sunt 4 activități unic omenești ca ființă spirituală. Omul, spuneam și la început, omul e și în lume și față în față cu lumea și mai presus de lume. E în lume prin aceea că poartă în el aceste elanuri la nivel biologic, de conservare a iersului și a speciei, nu-i așa? Hrana și reproducerea, firește. E față în față cu lumea, cum spuneam, face știință, filozofie, artă și mai presus de lume, mai presus prin morală și prin religie. Religia propriu-zis este distinția capitală și m-am bucurat când am citit că acest om de știință spune că expresia celor mai omenești dintre toate fenomenele omenești este religia și anume definită, cum zice el, de a dorința, căutarea de a descoperi sensul ultim al existenței, adică comuniunea cu Dumnezeu. Dar, iubiților, întrucât omul face și știință, și artă, și filozofie, constatăm că e înclinat omul mult de tot să aibă grijă mai mult de trup. Mai mult de, sigur, conservarea trupului este de mare însemnătate, îngrijirea lui, hrana lui, țin de esența existenței noastre. Dar echilibrul adevărat al condiției umane nu poate fi decât atunci când ai în vedere toate activitățile umane, toate activitățile numite spirituale, adică știința, arta, filozofia, religia, morala. În acestea sunt cuprinse activitățile umane. Când vrei să-l cunoști, să-l definești pe om. Când vrei să stai tu în calitate de credincios cu un om de știință, cu un profesor de biologie, matematică, fizică, chimie, geografie, istorie, psihologie, tot ce vrei din domeniul acesta. Iată ce înseamnă o ființă spirituală. Aceste 4 activități esențiale, știința, arta, cu filozofia, cu morala și religia, dar înclinarea omului mai mult pentru trup. O, iubiților, am fost chemat, am fost poftit și eu la un spectacol, la o festivitate, anume era pentru SIDA, pentru bolnavii de SIDA. O sală imensă, așa tot cam ca aceasta, ceva mai mică. Nu era chiar atât de multă mulțime și noi n-am fost poftiți. Vreo câțiva, să zicem, din anumite medii sociale. Un medic, un jurist, un preot, de asemenea, un om de cultură. Ne-am așezat aici, colo, cum ne-au plasat ei. Scena era goală. Și m-am pomenit că vine cu microfonul în față. Știam că e un festival sau o festivitate pentru a strânge fonduri bolnavilor sărmani de SIDA. Și cu microfonul. Credeam că îmi dă să țin o conferință. Și atunci am început și eu să vorbesc despre suferința umană, despre solidarizarea noastră cu suferința umană. Această solidarizare, nu e așa, să participi, dar să-și înțelegi deodată că prea mult merge în lume vorba că suferința e rea, e răul. Nu suferința e răul, păcatul e răul. Păcatul e răul care produce suferința. Și dovadă că nu suferința este răul, Hristos însuși a luat din păcat suferința, crucea. Sfinții părinți târcuiesc păcatul, mai Sfântul Maxim Mărturisitorul, împăcișat cu 2 poli, 2 capete. Păcatul intră prin plăcere și sfârșește în durere. Omul fuge de durere în brațele altei plăceri. Plăcerea aceea naște iar o durere. Iar fuge de durere căutând o plăcere, iar plăcerea provoacă durere și așa se mișcă mereu. Între plăcere și durere, care îi pune cel de urmă în sfârșit moartea.
Ori suferința nu e răul. Nu e răul. Răul vine din neant, zice Sfântul Atanasie cel Mare. Ori suferința, iubiților, e dimpotrivă un înger vestitor al răului. Ea ne vestește că răul a pătruns în noi și vrea să ne distrugă această alcătuire minunată a făpturii noastre. Alcătuirea noastră, operă a lui Dumnezeu, și să ucide sensul și credința și rostul vieții noastre pe pământ. Deci, suferința e un înger vestitor. Dă un semnal de alarmă că răul a pătruns în noi. Și dacă n-ar fi acest semnal de alarmă sau înger vestitor, să închebui, ia-te ești cu mâna, te-ai ars, te-ai fript. Păi dacă lași să te ardă mereu, arzi. Dar suferința spune că tu arzi, că tu te risuși și atunci scoți, tragi mâna. Sau dacă te-ai îmbolnăvit, te duci la preot, la medic și te lupți să salvezi. Deci suferința nu e răul, ci semnalul de alarmă și îngerul vestitor.